Bună! Numele meu este Elena și vreau să vă povestesc puțin experiența mea cu locașul Duhului Sfânt și cu focul sfânt. Dar ca să vă explic experiența mea cu locașul Duhului Sfânt și cu focul sfânt, trebuie să știți cum era Elena înainte. Elena înainte era o persoană orgolioasă. Era o persoană care a avut tentativă de sinucidere. Era o persoană depresivă. Era o persoană cu multe probleme în familie. Era o persoană care se certa cu fiecare membru al familiei. Pur și simplu nu găsea niciun cuvânt bun din partea membrilor, adică să găsesc eu ceva cu un cuvânt bun, că ei ar vrea să-mi vrea binele. Eu tot timpul credeam că ei sunt contra mea, că nu înțeleg ceea ce vreau eu. Chiar și persoanele de pe stradă, eu când mergeam pe stradă, eram o persoană care pur și simplu dacă o persoană se atingea de mine, trebuia să mă iau de ea, trebuia să mă cert. Consideram că acea persoană nu avea dreptul să meargă prin acel loc, nu avea dreptul să vorbească cu mine așa. Eram o persoană care pur și simplu căutam orice motiv să-mi distrug viața. Chiar până să ajung la locașul Duhului Sfânt și până să cunosc locașul Duhului Sfânt, eu mergeam afară, mă plimbam, iar când ajungeam acasă, pur și simplu nu puteam să ajung acasă. Nu mai vroiam să mai văd absolut pe nimeni, nu mai vroiam să văd familia, nu mai vroiam să văd pe nimeni. Și în acel moment când am decis să ajung la locașul Duhului Sfânt, am zis, Dumnezeule, schimbă-mă, ajută-mă să mă schimb. Și am început să particip la slujbe. Și preotul vorbea acolo la fiecare slujbă despre Duhul Sfânt. Și se spunea, dacă tu vrei să te schimbi, trebuie să ai neapărat Duhul Sfânt, El e singurul care te poate schimba. Și am început să perseverez și am zis, nu, eu voi primi acest Duh Sfânt. Exact când am ajuns aici la locașul Duhul Sfânt, era tot așa o campanie Focul Sfânt, dar încă nu înțelesesem despre ce este vorba. Și am văzut după aia tot felul de mărturisii, persoane schimbate, persoane transformate, persoane care primise Duhul Sfânt. Dar încă cuvântul lui Dumnezeu încă n-a ajunsese la mine. Eu tot am perseverat, am zis nu, dacă aceste persoane au fost să se schimbe, eu voi participa și eu în continuare la slujbe, iar când va veni focul sfânt, voi sacrifica totul. Și a venit o nouă campanie Duhul Sfânt, o nouă campanie Focul Sfânt. Știu că toată lumea pe lângă mine cu care vorbeam, mi-au spus, ba, eu vreau să fac pentru familie, ba, eu vreau să fac pentru altceva. Dar nu, în capul meu a fost Duhul Sfânt, pentru că știam, dacă eu nu primesc Duhul Sfânt, eu nu voi fi altă persoană ca să pot să mă schimb. Familia mea a încercat, toți au încercat să mă schimbe, dar nu au reușit. Și știam că singurul care mă poate schimba și care mă iartă cu adevărat era Duhul Sfânt. N-a fost ușor. Am avut discuții cu familia mea care nu înțelesese cum de eu vreau să fac schimbările astea, cum de eu pur și simplu vreau să fac altceva pentru mine decât ceea ce făcuse până acum. Cum de eu m-am schimbat atât de mult și vreau și nu mai merg cu ei, că nu mai, pur și simplu nu mai eram de acord cu ceea ce spuneau ei pentru mine. Au fost lupte, n-am zis că a fost ușor. Dar știam că obiectivul meu era Duhul Sfânt și Dumnezeu trebuie să vadă sacrificiul nostru. La fiecare slujbă la care participam, special miercurea, vorbeam cu Dumnezeu și spuneam, Dumnezeule, eu sunt astăzi în sacrificiu, spune-mi ceea ce trebuie să sacrific. Nu a fost altcineva să-mi spune ce trebuie să sacrific și Dumnezeu era acolo și îmi spunea, astăzi tu trebuie să faci asta, eu mă duceam, puneam în practică. Și tot ceea ce a fost Elena veche, persoană care era dornică să vadă lucrurile la suprafață, le-am scos de la mine, cu ajutorul lui Dumnezeu, ascoteam ceva. De fiecare dată Dumnezeu a scos ceva de la mine și mi-am dat seama cât de important este ca noi să ne schimbăm din interior spre exterior. Astăzi, Elena este cu tot o altă persoană și eu am priorizat Duhul Sfânt pentru că mi-am dat seama că dacă eu vreau să mă schimb, Duhul Sfânt este cel care mă poate schimba. Dacă vreți și dumneavoastră să sacrificați la această foc sfânt, eu vă recomand pentru Duhul Sfânt. Nu contează ce probleme aveți, cum și la mine erau alte probleme și în familie și asta, dar dacă voi nu priorizați Duhul Sfânt, care e cel mai important dintre orice lucru care este pe această lume, nu veți fi diferiți. Pentru că atâta timp cât voi vă schimbați, așa puteți să schimbați și familia voastră și pe oricine. Participați la această campanie Focul Sfânt și dați tot ceea ce Dumnezeu vă cere. Vorbiți cu El, încercați ca de fiecare dată la fiecare slujbă cereți ghidarea lui Dumnezeu
Și Dumnezeu vă va schimba viața cum și a mea a schimbat-o. Și astăzi Elena este o persoană veselă, o persoană care și-a schimbat viața, o persoană care toate visurile care le aveam înainte au început să se realizeze, treaptă cu treaptă, dar am priorizat Duhul Sfânt. Și astăzi eu sunt o persoană împlinită, o persoană care pur și simplu îmi doresc fiecare clipă, nu mai am tentativă de sinucide, asta niciun caz, iar viața mea este schimbată complet. Dar nu a fost decât datorită sacrificiului de la focul sfânt.